Ce ne propunem? Care este strategia noastră? Cum vrem să revoluționăm piața de zidărie? Vrem să fim principalul furnizor de sisteme de zidării din Transilvania. Și când spun sisteme de zidării, nu mă refer doar la cărămizi, mă refer și la produse complementare. Vrem să obținem și o să obținem, sper eu, până la începutul anului viitor, a doua cotă de piață din România. Poți construi încet sau repede. De ce? Din punctul nostru de vedere, mărimea contează. Am reușit să inovăm și să dezvoltăm produse care dau o productivitate și un randament mult superior firmelor de construcții. Și aici un calcul foarte simplu, calcul care este dat de devizele de lucrări. Pentru o casă cu o suprafață construită de 80 de metri pătrați, o zidărie cu cărămizile evoceramic se construiește în 16 zile față de 21 de zile cât ar dura la o zidărie cu cărămizi obișnuite. Noile cărămizi evoceramic au caracteristica de a putea fi împărțite în două jumătăți, fără să se distrugă rezistența structurală a cărămizii. Un nou element de inovație al cărămizilor evoceramic este că, împreună cu echipa de proiectare, am reușit să introducem niște elemente de ghidaj care practic ajută la alinierea mult mai bună a zidăriei, asigură o planaritate mult mai bună a zidăriei. Tot conform devizelor pe care le-am obținut, consumul de mortar făcând zidărie cu cărămizi evoceramic este cu minim 30% mai mic decât consumul de mortar folosit cu cărămizi obișnuite. Din ce rezultă acest lucru? Din forma fagurelui, din volumul de goluri pe care îl au cărămizile evoceramic. Avem și un produs de nișă pe care l-am lansat anul trecut, și anume această cărămidă Super 44, care nu necesită termoizolație. Și aveți aici o definire, o explicare a acestui aspect. Avem un coeficient de transfer termic cu 38% mai mare decât cel prevăzut în normative. Această cărămidă asigură costuri cu 20% mai mici decât în cazul zidăriei clasice, formată din altă cărămidă plus termoizolație. Avem o viteză sporită de finalizare a zidului și, nu în ultimul rând, suntem în linie pe ceea ce se dorește a se dezvolta conceptul de case verzi. Banca pentru Locuințe își propune să fie furnizorul unor soluții de finanțare pentru domeniul locativ. Când vorbim de problemele locative a căror finanțare noi putem fi o soluție, avem în vedere în primul rând achiziția, construcția sau modernizarea de locuințe. Fiecare din aceste acțiuni presupun mobilizarea unor surse importante de bani și reprezintă o preocupare a fiecărei familii. În momentul de față, la fiecare 10 credite pe care noi le dăm, unul este pentru construcție, 2 sunt pentru achiziție și 7 sunt pentru modernizare. Dacă vorbim de modernizare, trebuie să avem în vedere că toată gama, de la schimbarea geamurilor până la proiecte care înseamnă reabilitarea sau finalizarea unor construcții înregistrate, care poate să coste 100.000 de lei, toată această gamă este inclusă în sfera noastră de activitate. Sistemul de economisire creditare este în toate țările în care funcționează o soluție sustenabilă de finanțare a domeniului locativ. O să încerc să vă conving de faptul că cel mai important dintre cuvintele pe care le-am spus este sustenabil. Pentru că este simplu, este sigur și este eficient pentru cel care îl utilizează. Ca și principiu, sistemul se bazează pe combinarea unei faze de economisire și a unei faze de creditare. El este exclusiv destinat domeniului locativ, iar principalele sale aturi financiare sunt legate de existența unor randamente bune în faza de economisire, legat de o primă de stat care se acordă tuturor cetățenilor care economisesc. Este un proiect derulat de Guvernul României prin Ministerul Dezvoltării Regionale și Administrației Publice.
Poate că e important să spunem, ok, care ar fi clienții care ar putea fi interesați de un astfel de produs. Dincolo de studii de marketing și lucruri de genul ăsta, aș spune că sunt oamenii care vor să fie stăpânii proiectelor lor și care știu care este valoarea banilor. Pentru că, în ultima instanță, unul din argumentele cele mai importante ale acestui produs este că el oferă o finanțare care îl costă cel mai puțin pe om. Vorbim, în general, de credite care nu depășesc în forma lor standard între 20 și 60 de bani pentru fiecare leu pe care îl împrumut. Ceea ce mi-aș dori să subliniez în finalul intervenției mele este faptul că pentru fiecare dintre noi casa este un element fundamental, e legat de familie, este legat în modul cel mai strâns de viața noastră, e important ce ne dorim și cum ne dorim să fie casa în care locuim, iar la fel de important este cât de mult ne costă finanțarea acestor proiecte, ca să nu folosesc termenul de vis. Reprezint industria cimentului și a materialelor de construcții împreună cu colegul meu, domnul Claudiu Georgescu. Încercăm să promovăm și să apărăm această industrie și vreau să vă spun câteva lucruri referitoare la modul în care s-a încheiat anul trecut în domeniul construcțiilor. A fost un plus de 2%, circa pe total. Plusul a fost generat în special de lucrările de construcții noi, care au fost proporții de 102,2%, trase în sus și ele de lucrările inginerești, care au avansat cu circa 8% față de anul precedent. În industria cimentului a fost o creștere foarte mică, de circa 1%, 1-2%, deci practic în concordanță cu piața construcțiilor. Ce ne îngrijorează este faptul că se anunță foarte multe proiecte. Sunt, așa cum spunea și domnul secretar de stat, foarte multe șantiere care sunt deschise, dar care stau. Nu mai departe metrou din drumul Taberei, care de circa 2 luni stă și ne îngrijorează foarte mult, pentru că toată lumea spune că sunt bani. Nu știm cum se distribuie banii și de ce nu ajung unde trebuie și la timp pentru ca lucrările să continue. Mă gândesc la autostrada Deva-Lugoș, care a fost atribuită din august anul trecut și nu s-au început lucrările, din cauza că e contestată, mă rog, sunt o serie de lucruri care trenează pe acolo și care împiedică o lucrare care se pare că era finanțată să pornească. După cum ați văzut de la colegii mei, industria materialelor de construcții este inovativă și în fiecare an apar produse noi, mai adaptate la piață, mai adaptate la reducerea consumurilor energetice sau a dioxidului de carbon. În felul acesta noi stăm în trendul pieței și încercăm să facem tot posibilul ca lumea să găsească pe piața românească ce găsește și neamțul sau austriacul sau elvețianul pe piața lui, aceeași calitate, aceeași performanță, aceeași productivitate. În ultima perioadă vreau să vă spun că industria cimentului, care era prin excelență o industrie poluatoare, a devenit o industrie depoluantă. Începând în anul 2005 ne-am dotat cu echipamente pentru coincinerarea deșeurilor și dacă până acum 20 de ani vedeați la toate colțurile de stradă și la toate serviciurile cauciucuri aruncate peste tot și ne loveam de ele pe toate drumurile, în prezent nu le mai vedeți nicăieri, pentru că ele ne sunt aduse nouă și noi le ardem în fabrice de ciment. Am ars în această perioadă circa 1 milion de tone de deșeuri de toate felurile. Acele lagune care sunt de zeci de ani pe terenurile agricole, în jurul rafinăriilor, au început să fie golite și tot ce este înăuntru să fie ars în fabrice de ciment. Un domn de la primărie, un viceprimar de la primăria din București, se lăuda că anul trecut au reușit să coincinereze 100.000 de tone într-un an. Noi am coincinerat până acum 1 milion de tone. Deci vă dați seama ce serviciu aducem mediului prin activitatea pe care o desfășurăm. Am venit aici ca să vă spun că industria cimentului este pregătită cu produse, este pregătită ca tehnologie, este la nivelul european de dezvoltare a tehnologiei în ceea ce privește emisiile de CO2, emisiile de noxe și consumul energetice.
emisiune oferită de Arcon, Sika, Isover, Calidus, Bramac, Caranda, Schweighofer și Köber.